Unde ești? Unde ești? Hai la tata, hai. Hai, aici. Hai, vine încoace. Hai, și aici. Aici. Aici, vine aici, vine aici. Hai la tata, hai. Hai repede, hai. Hai, vine încoace. Hai, aici. Vine aici. Vine aici. Vine aici, hai. Hai, și aici. Hai, lasă mașina aceea. Hai. Hai, vine încoace, hai. Unde ești? Te văd. Unde ești? Uite colea, uite colea, uite-l colea. Uite-l colea. Hai la tata, hai. Hai la tata, hai. Hei, nu mă, nu-i voie. E voie? E voie, ce faci? Da, e voie?